Ăsta e modelul de urmat în viață, sau dacă a prins niște grupuri de Bitcoin pe vremuri când se făceau bani mulți și a făcut dublu sau triplu sau de 10 ori sau de 100, trebuie să faceți și voi la fel și o să reușiți. E un model sigur în viață. Mașinile astea scumpe se iau cu efort mare, în timp, cu muncă multă, cu învățat. Nu vă mai luați după pseudo-milionari ăștia care vă spun, am văzut o grămadă care vă spun, nu mergeți la școală, nu învățați, nu așa, cumpărați nu știu ce monede și peste 10 luni să fiți bogați. Ca să poți să fii bogat, trebuie să te educi pe tine personal și să depui un efort să înveți o meserie. Nu poți să fii patron, cum v-am mai spus, sau să fii manager dacă nu ai început de la zero. Deci începeți de la zero, începeți de la muncă de jos, nu e rușine să muncești, nu vă luați după ei că zice că sunteți sclav dacă mergeți la muncă, nu vă luați după oamenii ăștia, mergeți la muncă, învățați o meserie și după aia faceți ceva pe cont propriu. Muncă serioasă. Și nu e o laudă că ți iei mașină cu banii jos, e o prostie să-ți iei mașină cu banii jos. Banii trebuie folosiți ca să producă ceva, să investești în ceva. Toți șmecherii României care într-adevăr au firme serioase și au făcut banii în timp și cu efort foarte mare, au mașini în leasing. Pentru că de ce stau 500.000 de euro pe mașină sau 300.000 de euro pe mașină când pot cu banii ăia să cumpăr ceva care să-mi producă bani și să beneficiez de facilități fiscale care mi-a dat statul să fac leasing. Deci luxul și mașinile doar cu muncă și cu efort susținut și în timp, nu peste noapte, nu cu Bitcoin se fac. Asta vreau să vă spun și bună ziua!